Bună și bine v-am găsit la un episod de Ice Cream Man sau Ice Cream. Am venit să postez episoade și de genul. Am pus modul ghost când am început normal. Don't you want to try my delicious ice cream? Get in here, you little bastard! Ultimul picus din joc nu foarte multe, ci am reușit să învăț doar 2-3 chestii din joc, adică n-am reușit termin jocul. Is anybody looking? Oh my Prima noastră oprire. Mai avem încă destul de multe. Dar o să reușim să batem jocul, dar sper să mă auzi și bine că în videoul trecut, acela cu Roblox, n-am avut căștile și atunci nu m-am putut să mă aud cum trebuie. Is anybody watching? I know where you live. I know where you work. Încercăm să bate jocul pe toate modurile. Acum suntem pe primul mod Ghost, care mi-l place într-un fel că nu mai trebuie să stau să mă chinui să fug, de exemplu. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe pentru a vedea mai mult content. Și prin octombrie, ceva de genul, o să vin cu mai mult content, de exemplu Fortnite, Minecraft, Subnautica, Phasmophobia și din astea. Cred că Little Company, nu știu dacă am zis. Deci noi acum trebuie să căutăm o jachetă. O jachetă de, nu mai știu, un gardian, ceva de genul. De obicei îmi lua foarte puțin să găsesc jacheta aia. Și s-ar putea să apară și live-uri pe atunci. Dar nu promit nimic cu live-urile. Da, cu contentul, cu jocul, da.
Deși jocuri vechi, într-adevăr, astea care le joc eu, n-am ce face. M-am gândit că poate fac o serie de Railcraft, dar cu niște prieteni. Dacă ei refac jocul de la capăt, că văd că nici acum nu găsesc. Nu mi pare semnul exclamării pe aici pe undeva, deci înseamnă că trebuie să fie foarte aproape jacheta aia. Într-adevăr, o găseam din prima simptomă. Da, deci revin când am repornit jocul și astea. Deci am repornit jocul și am găsit până la urmă jacheta de gardian. Îmi trebuie o fischiul pentru a deschide la garaj. Oh, și numai că înainte avem un drum de făcut. Deci dacă de fiecare dată mi-apare semnul exclamării când îmi trebuie ceva. Când trec pe lângă ceva, mie mi-apare. La parking. Numai că cafeteria e prima noastră oprire. Trebuie să ce mi-apare cartea noastră. Is anybody looking? Hmm? Deci trebuie să căutăm un ID card cu numele Sofia. Cum ar suna să facem un speedrun pe I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby honestly. kids and we're gonna make some ice cream fun.
face față că nici nu prea știu jocul prea mult. Profesionist. Nu știu că aici la basement a fost, dar nu știu ce se întâmplă acolo. Deci trebuie să găsim un cod, dar nu știu unde se află mai exact. Am este faza asta cu coșurile de gunoaie. Am și uitat de ele. Am găsit codul. Și cu bănuțul ăsta ce facem? Deci, am înțeles. Mergem la playground. Luăm bănuții. Și avem aici o mașinărie care trebuie să băgăm bănuții. Cred că o să încep să sau le postez, nu știu. Că, ok, deci am luat paintball gun-ul și cu el ce facem? Just dislocation. S-ar putea să fie de ajutor când am luat slingshot-ul. Avem o mașinuță pe aici undeva, dar nu știu mai exact unde. Uite aici. Da, deci bine. Deci, da, asta era bănuțul ăla mai exact. Fără el nu putem deschide la mașină. Dar problema e că nu avem fuel. Adică nu avem benzină. Și ca să facem uz de benzină, ne trebuie canistra. Și canistra o găsim la... Am înțeles, deci o găsim acolo la căsuța aia. La stal. Mergem direct. Hai mai căutăm să vedem ce mai găsim, sincer. Deci, ceva
v-am spus că o să trebuiască să deschidem pe acolo și să intrăm. Și mai probabil la Orangle. Și o să trebuiască să găsim ceva ce să oglinda aceea. Și cu mașina aia nu știu ce facem, sincer. Deci spargem aici la păretele aceea, am înțeles. Mergem direct la playground, pentru că acolo avem... Acolo, din câte am înțeles, avem... Da. Și unde găsim noi o stație din asta unde putem lua benzină, mai exact. Trebuie și o beniță. Și iar trebuie să stăm să căutăm de fapt. Deci da, pe modul Ghost nu ți vede, nu vă vede domnul înghețat, zic de acum încolo. Scrieți în comentarii ce jocuri ați vrea să mai joc, dar pe telefon momentan, că până la laptop mai avem un pic. Nu avem radar, deși îmi trebuia foarte mult. Da, cred că sunt foarte aproape, sincer. Da, cred că știu unde e. Acolo pe unde am intrat noi ne-ar trebui ceva.
acolo parcă e ceva. Uite, deci, dacă vă uitați un pic, acolo e un tunel. În tunelul trebuie ăla să intrăm ca să luăm benzină de acolo, pentru că acolo e ce căutăm noi. Aruncă mai acolo. Deci nu știu ce făceam cu chestia aia. Trebuie să ne întoarcem înapoi la cafenea și doar apoi trebuie să găsim ceva ulei, dar nu știu unde mai exact. Deci noi trebuie să stăm să găsim un ulei, dar ne încurcă și deci pe el îl cheamă Rod. Am înțeles. Deci nu cred că nu găsesc absolut nimic. Nu mi-apare unde se află mai exact. În sensul că nu știu unde e, pentru că ar trebui în general să fie, dar o să revin când îl găsesc. Deci am găsit cafeteria, storage key, deci cred că asta trebuia să caut, pentru că acolo n-am găsit absolut nimic acolo. La parking. 253. Căutăm următorul etaj.
Și cred că era jos. Ai 35, nu? Deci aici văd că sunt sutele. Deci coborâm scările. Și ar trebui pe aici să găsim 235. I know where you live. I know where you work. I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna have some ice cream fun. N-a fost greu. Și am găsit un clește. Și cu acest clește ce facem noi mai exact? Și unde e acea locație mai exact? Deci... A, deci aceeași locație. Văd garajul lui, dar nu știu unde e. Am luat acest item. Cred că știu ce trebuia, dar nu găsim o chestie. Atunci lăsăm pe episodul viitor. Is anybody watching? Deci ce avem aici? Deci avem keycard, clește și paintball gun-ul. O să încerc să caut acel ulei și în următorul video o să continuăm. Eu sunt Oraș Animatronics, v-am lăsat.